ce-ai pe tine, Tatianu? Trebuie de fel asta. Mai smuci destul la fix. Lasă, mă. După ce cum mă doare să mă mai și împingi. Dă-te mai încolo. Nu vreau. Dă-te mai încolo. Nu vreau. Dă-te mai încolo. Ți-am zis că nu vreau să mă dau. Ți-am spus să te dai mai încolo. Dă-te. Nu știu că tu aștept să mă înfig în tine acum. Dă-te mai încolo. Te înfigi în mine? Păi... De unde ai scos vorbele astea? O, din Dex. Să te înfigi în mine? Tu știi ce înseamnă să te înfigi în mine? Zi. Dă-te mai încolo. Nu vreau. Dă-te mai încolo. Nu auzi că nu am unde să mă duc mai încolo. Dă-te mai încolo. Lipește de pe tine, hai. Dă-te. Dă-te mai încolo. Așa. N-am dat jos din pământ, mă jur. Mă, n-ar fi stat să mă ia în braț. Bă, da, ce răutate e, mă, viu. A căzut și ăla din aur. Păi că mă am apuntat. Hai, bine în pat. N-am loc. Haide. N-am loc. Haide, trec. N-am loc. Bine, treci în pat. Te dai de perete? Din pat? Te dai de perete? Nu! Și atunci n-am loc de tine, că te-ai îngrășat. Lăsa cu greutate, te rog. Mai zi, mai zi, mai atrage atenția asupra ta, că nu poți să taci niciodată de lume. Mă trage de tâță, lasă-mă! Controlez simțele, asta simțurile. Ia să vedem aici ce le controlez. Uite, da, uite, vezi, aici ce controlez. E, vezi, da, ne pune râde, știi?
să mai faci așa cu... Da, cum să fac? Da, da, cum să fac și... Nu mă vezi cum stau? Cum stai? Mă vezi? Păi da, te fac cum stai, dar am înțeleg de ce stai așa. De ce? Cred că te doare capul. De-aia stai așa. E bine, mă, că nu, nu mai pot. Ia un Nibalgin. Ia un Nibalgin. Da? Sau un Omez. Pasă, avem crastic. Iubire, ce am eu este pe bază de stres? E Strepsils. Ai auzit? E Strepsils. Nu glumi cu durerile mele, că mie este foarte rău. Păi dacă e pe bază de stres, ia un Strepsils. Strepsils. Chiar mi-e foarte rău. Ia un Strepsils. Și strece. Bine, acum pot să mă uit. Poți să mă uit și eu la stomacul tău mai îndeaproape? Nu. Ba da. Nu. Trebuie să mă uit la stomacul tău să văd ce ai. Trebuie să mă uit îndeaproape să văd ce ai la stomac. Să văd care e problemă. Da? Da? Ai auzit? Ai auzit, cucoana? Cucoanu? Nu. Ba da. Mă duc să zic să chem. Nu. Mă duc. Ca să te duc și pe tine la doctor. Nu, n-am nevoie. Ba da. Nu o să-ți mai zic de acum încolo absolut nimic ce mă doare. O să mă prefac că mi-e bine. O să te prefaci. Da. O să reușești. Ba da. Ba nu. O să fac și eu cum a făcut Adriana. Așa două luni de zile cu dureri fără să spun. Așa am să fac și eu. Justie, n-am să-ți spun. Ce câștigi? Că m-am săturat. Și ce câștigi? Dacă zic că mă doare, ba mă crede, ba nu mă crede. Las. Așa și... Unde vrei să ajungi? Cu discuția asta spune? Ha? Vreau să închizi discursul ăsta, trăfumă, și să fii lângă mine, să mă pup, să mă anici și să termin cu discursurile astea. Și ce îmi se pare că sunt lângă tine? Doar că nu mă pot întinde după tine, trebuie să fii mai aproape de mine. Ce zici de asta? Yes, 1-0. Știi că... Asta vreau. Asta vrei. Bineînțeles. Dacă asta vrei, asta n-ai, pentru că tu ești acolo, eu sunt aici, trebuie să fii aici. Vezi, uite, stai pe loc, ceva te reține. E ceva în gândul tău care te reține să vii la mine. E voința ta care nu vrei să fii lângă mine. Este inima ta ce mă respinge. Este sufletul tău ce nu mă acceptă. Tu te auzi ce porcării scoți pe gura aia. Este gândul tău care nu se... Tu te auzi ce porcării scoți? Este gândul tău care nu se... Tu porcările pe le spui. Ala te ține acolo, gândul care nu sunt eu. Inima ce nu mă acceptă. E doar că aș vrea să schimb discursul. Sufletul ce nu se împacă cu mine. Sufletul tău ce nu mă vrea. Mă super rău, ascultă-mă ce spun, că mă super rău. Ana, nu te
tolate din acolo să nu vii la mine. Ai înțeles? Altfel, mă luai în brațe. Serios? Mă luai în brațe. Vorbesc serios. Și eu vorbesc foarte serios. Mă superi. Vorbesc foarte serios. Și n-ai vrea să mă supăr. Vorbesc foarte serios. Că altfel mă luai în brațe până acum. Vreau. Termină, te rog frumos. Periculosul. Și am nevoie să fii lângă mine. Deci ți-e strâns legat acolo. Eliberează-te și vină la mine. Spune-i sufletului tău să mă accepte. Cât mi-aș dori să fii serios. Spune-i inimii tale să se împace cu mine. Spune-i gândului tău să fiu eu acela. Te crezi în biserică, mă? Termină-te odată, mă, bă, băiatule, bă, că m-ai tâmpit. Mă simt ca la slujbă, să mor eu. Fiu o dracu, dacă nu ca la slujbă mă simt. Te eliberezi. Vrei să închizi gura aia odată. Trăiești. Să faci liniște, 10 minute. Și să mă iei încăcat în brațe. Și... Trebuie să trăiești cu speranța. Degeaba vorbesc cu el, că nu-i păpus cu mine, e păpus. E foarte greu să mă înțeleagă. Trebuie foarte, să foarte te greu. Eliberezi. Sunt băiat să mă înțeleagă și pe mine. Eliberează-te, Loredana. Mă, mă fac să vorbesc curat, serios. Eliberează-te. Piei duhurile rele. Lasă duhurile rele să plece. Vină. Iubire, îți dau 5 minute. Îți dau 5 minute. Eu îți dau 5 minute să mă iei în brațe, să mă pup și să termin cu astfel de... Vino, Loredana, întoarce-te tu înapoi. Porcării. Lasă duhurile rele să plece. 5 minute îți dau, serios, 5. Lasă duhurile rele să plece. E drept, mă înțelegi? Vino înapoi. Îți spui că de ce mă enervez. Vino înapoi, Loredana. Zi. Vino înapoi. Spune-mi tu de ce... Uite, uite că-mi faci... De ce asta nu suport eu, nu de asta, deci... Fiază-te, Loredana. Te lăsa înființă. Nu te lăsa înființă de duhurile rele. Poate să mă pupe în pula mea, să mă... Mă ia cu duhurile rele. Ba, pula mine de duhuri. Na, că iar mă dă cu bipă post. Lasă-mă, că nu mai pot. O să regresc dacă pleci acum. Păi vinul și pupă-l, dă-le dreacu de duhuri. Mă iei cu duhurile. Lasă-mă. O să regreți. O să regreți. Iubire. Dacă pleci acum, o să regreți. Dar de ce faci așa? Explici-mi de ce faci așa. Da, că vreau simplu. Simplu. Când vreau. Nu poți să mă ieși pe mine în brațe, vezi că mi-e rău să mă pup. Și ce vrei, să mă întind după tine? Să-mi zici idiota. Dar vrei să mă întind după tine? Ți-e rău? Dar vrei să mă întind după tine? Ia spune și zi, vrei să mă întind după tine? Cum să mă întind după mine? Păi uite așa, că erai acolo, vrei să mă întind după tine? Ia spune, cine s-a întors cu la noi, eu sau tu? Dă-le dracu de duhuri, duhurile, dar nu vreau. Duhurile, dar nu vreau. Nu mai zice de astea, că nu-mi place să le aud. Bă, uite că eu le-am spus. Păi nu-mi place să le așa, aud, și dacă le-am spus ce? Care nu-mi place să le aud. Așa, dar ce-ți place să auzi? Că în ultima perioadă te irite cam tot așa. Nu. Zi, vrei să nu mai vorbesc sau ce? Uite. Bine, o să vin să fac mult lângă tine. Emoții. Hai gata că prea mă sicterești, pe bune acum, serios. Aia nu-ți convine, aia nu-ți convine, aia nu-ți convine, gata, lasă. Dă-le naiba de duhuri rele. Da, trebuie să audă de duhuri rele. Mm-hmm. Uite, na. Hai să mâncăm. Nu știu ce-i de ta, de când... Haide, mă, mă lași, deci, că prea mă sic, treci de câteva zile în coa, prea... Mă, nu mai ții. Am înțeles. Mă lași? Hai, gata, lasă-mă, pa. Vedem și unul. De ce trebuie să țin când vorbești cu mine? Gata, lasă-mă. Nu, nu te că las. Că prea mă frângi la melodie de vă câteva zile încoa. Uite, te-ai întors cu spatele. Păi da, mai lasă-mă, frate, tu prea trăiești mesajele de afară. Frate, lumea dacă te votează, să te înțeles? Nu mă încerca tu pe mine să mă schimb, să mă... Mai tai, mai lasă-mă, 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 mai lasă
Că mă sictirești, mi se pune pată pe creier. Eu încerc să schimb discurs și să fiu altfel aici, tu mă freci atâta la melodie, mă lași, gata. Mă, toată casa. Lasă-mă. Că mă enervez și nu mai... Lasă-mă pace, că gata, lasă-mă să mă calmez, lasă-mă pace. Prea mă scuz la icretă. Ia, tu, ia, vezi că după câteva zile încă numai nervoasă ești. S-ar putea să te tratezi odată cu indiferență, așa, vă două zile, să vedem. Ia uită-te, mă, frate. Nu mai țipa, te rog. Gata, lasă-mă în pace. Dar nu mai țipa. Dacă vorbesc cu tine, stau aici, vorbesc cu tine, sau urci, vorbesc eu cu tine, eu tot acasă. Gata, nu mai continua, gata, lasă-mă. Păi nu pot să te las. Vreau să te schimb eu pe tine, da. Nu cu de-astea. Nu vreau să te schimb. Nu. Nu mă simt bine. Ce nu înțeleg? Păi du-te la doctor. Unde dracu să mă duc? Da, unde? Păi dacă te doare mijlocul, te duci la care să spui că te doare mijlocul? Spune odată ce te doare, frate. Rinichi, borjocul, ficatul și te duce ăștia unde te duce. Te rog frumos, măi țipa. Mă vezi pe mine că de câteva zile de când vine încoa, nu mă nervoasă. Ia lasă-mă în pace, te rog frumos. Ai nervi, mai vine la mine, gata. Vii la mine când ești calmă. Nu mă interesează de nervii tăi pe mine. Ce nu-mi pune mie nervii tăi în relații. Tu nu ți-ai să nu mai țip la mine, că nu-mi da, place cum? Să țip la mine. Tu schimbă-te atunci. Schimbă-te atunci, dacă nu-ți place să țip la tine. Fii Loredana de la început. Când nu mi-ai dat motive, nu făceam așa. Păi ce motiv? Da, păi ce motiv? Păi nu vezi cum faci de făcut ceva zile? Uite-te cum te comporți. Gata, lasă-mă, serios, stai aici. Deci dacă pleci, stai mă aici. Superi. Stai aici, lasă-mă, că mă duc în grădină să mă calmez și vorbim mai târziu. Lasă-mă, serios. Deci m-a enervat foarte tare. M-a enervat foarte tare, lasă-mă. Niște poze cu ei. Măcar să